Cu greu se ajungea astăzi în piața centrală, iar după ce, cu mult noroc, se găsea un loc de parcare, începea goana după câteva legume și fructe proaspete. De altfel, acestea susțin comercianții că ar fi cele mai vândute produse acum la sfârșit de an. Astăzi merg. Măcar azi. Cumpără lumea citrice pentru masa de Revelion? Da, foarte mult. Măcar legume, fructe, asta e baza. Astăzi, mulțumim Dumnezeu, e vânzare. Gospodinele pe care le-am întâlnit astăzi în piața centrală practic doar își completau lista de cumpărături, majoritatea pregătirilor pentru masa dintre ani fiind deja finalizate. Ce ați lăsat așa pe ultima 100 de metri să cumpărați? Fructe. Fructe, mâncare ai făcut-o deja. E pentru masa de Revelion, cu ce vă pregătiți? Păi sarmale, cârnați, piftie. Încerc să fac o ciorbă de porc mai acrișoară, așa, și tort și cozonac cu care a rămas de la Crăciun. Masă tradițională bogată. Masă tradițională de Revelion, de anul nou, la trecerea dintre ani. Tot astăzi, câțiva comercianți ambulanți le-au pregătit buzoienilor aflați în trecere prin zona pieței și tradiționalul vâsc, precum și nelipsitele artificii și pocnitori. Prea puțin. Cât este o legătură? Unde? Știți, legenda vâscului, o spuneți atunci când... E pentru sănătate, pentru noroc, pentru fericire, toate cele bune. Deși sunt obligați să înfrunte gerul, comercianții se vor afla și mâine dimineață în piața centrală.